cred că până aici a fost asfaltat. Ia uite, bă, băiatule, ce s-a schimbat deodată. No warning. Salutare tuturor și bun venit pe canalul meu de YouTube. Numele meu este Dan. Astăzi suntem într-o zi foarte, foarte călduroasă de iulie, la sfârșit. Cred că suntem în cea mai călduroasă perioadă a anului de până acum. Sunt acum 35 de grade și, deși este atât de cald, mi-am propus o plimbare, care este evident pe la munte, ca să fie mai răcoare. Momentan sunt în Bumbești Jiu și o să intru acum pe defileul Jiului, după care o să fac stânga la un moment dat către Vulcan, Câmpul lui Neag, Uricani. Practic o să merg pe drumul național 66A, dacă nu mă înșel. Nu l-am făcut niciodată. Mie e un pic frică, înțeleg că este off-road, nu știu cât de greu off-road este. Am un prieten care l-a făcut, însă el are un tras alb și un transalp, scuzați-mă, și are roată de 21 pe față, deci cred că este mai ușor pentru el. O să vedem cum o să-mi fie și mie. Cred că o să mă descurc bine. Vă arăt și vouă, o să și filmez, pentru că îmi place să păstrez amintirile astea și în același timp să promovez drumurile astea și mersul cu motocicleta. Între timp, cred că o să mă opresc aici la Mănăstirea Lainici ca să o filmez și să o pun în film. Cred că mulți dintre voi ați văzut Mănăstirea Lainici. Pentru cei care n-au văzut-o, o filmez acum și o pun. Ok, ne vedem mai târziu, să-i dăm drumul. Ciao, ciao! Mă apropii de Mănăstirea Lainici. O singură porțiune a fost în lucru aici și este un semafor. Pentru motociclete nu e niciodată o problemă asta. Ajungem în față și plecăm primii de la semafor mereu. Cred că trebuia să intru pe aici. Astăzi e duminică și e destul de aglomerat. Aș căuta niște umbră, dar nu prea e. Să ne vedem la următoarea mea rețetă.
frumos deja. Cred că tocmai am ieșit din uricani. Dar trebuie să îi depășesc pe ăștia doi ca să... Și am intrat în câmpul lui Neag. Ce frumos e asfaltul, e așa cu mică, cred, pentru că strălucește. Grămadă de lume face plajă pe Cerna. De la, nici nu știu, de la Lupeni încoace, de la Uricani încoace. Peste tot unde e un pic de deschidere la râu, e lumea la plajă. Foarte tare. Se cam strică drumul, s-a umplut de gropi. Am luat vreo două mai devreme, cred că ați și văzut. N-am nicio problemă cu off-road-ul pentru că gropile alea sunt line, nu știu cum să zic. Dar spărturile astea în asfalt sunt killer pentru motocicletă. Pa, foarte tare, frate. Ia uite-te. Pa. Mega wow.
palieră cu brăzi. Partea bună e că a mai scăzut temperatura. Suntem acum la 30 de grade. O mulțime de oameni campează, este la iarbă verde. Este o mulțime de trasee pe aici. Sunt și multe drumuri închise totuși. Drumuri de astea de pădure, de obicei astea pe stânga. Wow. Cred că până aici a fost asfaltat. Ia uite bă băiatule ce s-a schimbat deodată. No warning. Ia să vedem. Aha. Deocamdată arată bine. Ia să vedem. Și mai încolo, văd că e pietruit. Oh, cam rău. Cam rău, cam rău. Intrarea a fost destul de nasoală acolo și multe pietre, uite și aici văd la fel, ascuțite unele. Vedem cât o-i putea. 16 km până la nu știu ce pensiune pe care am găsit-o eu, ca să pot să-i dau să-mi facă traseul pe acolo. Vor fi 16 km așa. Sau să o facem mai bun. Hai că mai vedem. Ok, am luat-o înapoi, m-am întors din drum. Mi se pare foarte, foarte rău, cel puțin pentru motocicleta mea și pentru nivelul meu de skill. Sunt niște șleauri și niște bolovani și niște abrupturi. Nu știu, abrupturi, niște chestii abrupte, așa, niște șanțe din mese. Puțin așa mi se pare mie. Încât nu mă simt capabil să fac opțiunea asta. Așa că o să mă întorc înapoi.
vine altă dată cu altă motocicletă și cu alt nivel de skill, poate. Deci a fost ok până la un punct, după care, am început să urc și erau niște șanțăloaie de-a dreptul potecii. Și niște polovani, și niște găuri, și niște, niște care nu pot să fie. Posibil de făcut cu ce scriu și cu ce bicicleta am. Cam asta a fost pentru astăzi. Vă mulțumesc dacă mi-ați urmărit videoclipul. Dacă v-a plăcut, dați-mi un like, faceți share cu prietenii, dați-mi subscribe, comentați dacă vreți voi, mi-ajută canalul foarte mult, de obicei și răspund la comentarii. Da, man, o să te depășesc, da, să am și o vizibilitate mai bună. Mersi oricum. Ok, gata. Mersi. Dacă sunteți dezamăgiți, și eu sunt dezamăgit, aș fi vrut să pot face bucata asta. Da, nu-i nimic, când o să schimb motocicleta, cu siguranță o să fie una mai capabilă off-road. Și atunci, cu siguranță, o să-l fac. Mulțumesc și asta a fost tot pentru astăzi. Ne revedem curând. Ciao, ciao!